Bună seara, e ora 7, sunt Oleg Brega și de pe paginile mele și pe pagina Partidului Verde din România vă invit să discutăm verde în față despre câte se întâmplă în lume și în țară. Azi e ziua internațională a combaterii torturii, e ziua națională a tricolorului, dar pe noi mai tare ne doare a 80-a aniversare de la dictatul sovietic prin care armata română, administrația românească a fost somată să iasă din Basarabia în 1940, dacă își mai amintește cineva despre asta. Ei bine, în acest context, azi avem o telepunte peste Prut, eu sunt la București, peste Prut, iată, chiar dincolo de Nistru, se pare că e domnul Victor Timuș, apărător al patriei în războiul din 92, și domnul Andrei Dumbrăveanu, publicist, scenarist, artist ca mine, dar și implicat politic, e unul dintre fondatorii Partidului Verde de dincolo de Prut, se numește Partidul Verde Ecologist din Republica Moldova, chiar a fost unul dintre președinții acestui partid. Alături de mine, de asemenea din Partidul Verde, e și Silviu Dumitru, secretar general, tot aici la București, și din Scandinavia, reprezentantul, ambasadorul nostru din Suedia, Gabriel Ursescu. Vorbim despre raptul Basarabiei din 40, dar mai ales despre provocările Kremlinului acum, azi, zilele astea, la Nistru, în timp ce Dodon defila cu 75 de militari de ai noștri la parada de la Moscova, alături de Putin și alături de niște lideri separatiști din Caucaz. Miliția transnistreană instala o nouă barieră. A documentat acest caz și în evenimentul pe care l-am creat noi pe Facebook am publicat acel video făcut de președintele Partidului Verde de la Chișinău, domnul Vitalie Marinuță. Alături de el erau și niște combatanți, foști veterani de război care au apărat patria atunci în 92. Și oamenii spuneau, dacă nu intervine Dodon să ne apere, dacă nu intervine OSCE sau cine mai garantează pacea aici, o să ne facem noi dreptate. Ceea ce e periculos și s-ar putea să încălzească din nou conflictul celălalt care, iată, de aproape 30 de ani a înghețat. Rog pe domnul Victor Timuș, care e unul dintre apărătorii patriei de atunci, să ne spună de unde anume e din stânga Nistrului și ce anume s-a întâmplat zilele trecute, cum a apărut acel post așa tamnesam. Mă numesc Victor Timuș, locuitorul satului Moldovata Nouă, raionul Dubăsari. Sunt președintele veteranilor de război din 92, mai ales combatanții, camarazii mei de luptă. Președintele veteranilor de război a raionului Dubăsari. De unde au apărut? Au apărut, ei confirmă că asta e neapărat de pandemie. Perioada când a apărut pandemie, când a fost legea că oamenii nu au voie să se adune, să protesteze, au instalat posturile chiar în locurile cele unde erau pozițiile în 92, unde noi ne apăram, unde nici nu a călcat nici cior de cazac, de revel. Și ei au instalat posturile acelea. Când s-a mai ameliorat situația cu pandemia, ne-am dus și am vorbit cu dânsii, dumneavoastră ați văzut video acolo. Nici nu au de gând să se miște din loc. Ne-am adresat la Comisia Unificată de Control, care e obligată să vie la fața locului, să lămurească. Nu avem răspuns nici în ziua de azi de la Comisia Unificată de Control. Nu avem nici de la Biroul Reintegrării, nu avem. Am scris enorme demersuri la prim-ministru, la toți acei care trebuie să ocupe, care să ne apere nouă securitatea în regiune, acasă, la noi. Avem impresie că suntem lăsați de toată lumea și asta e numai problema noastră. Moldova, parcă nu ar fi la toți moldovenii, toți românii, dar parcă ar fi numai a mea, la camarazii mei de luptă, care ne doare sufletul. Dar ce efect are postul acela, cei doi gardieni, milițieni ce sunt ei, ce efect au? Opresc oamenii sau le măsoară temperatura sau ce impact are, eu știu, asupra locuitorilor din cele câteva sate?
Pur și simplu am mai ocupat încă câțiva kilometri de teritoriu care nu le aparține lor și stau acolo, pur și simplu stau. Opresc mașinile, îi spun că ne apără pe noi de pandemie, de coronavirus, numai că atent că ar fi bine să stai la dâns la locul lor, unde, la teritoriul și care l-au ocupat ei, care i-au ocupat. Dar Noi drumul nici la cel asta nu suntem de acord. Drumul cel ocupat unde locul mașinile, duce? dar... Unde duce drumul cel? Ce localități leagă? Drumul cel duce pur și simplu la cota mică a oamenilor, unde se prelucrează pământul. Și oamenii sunt nevoiți cu sapa și cu buletinul în buzunar să se ducă să-și prelucreze două rânduri de vie, să-și prășească păpșoi. Pur și simplu deci pideau. Veșnicele probleme de acces la loturile de pământ, pentru care și Moldova și Rusia au fost condamnate la CEDO în trecut, nu? Da, da, tot așa e probleme. Chestia nu e că oamenii n-au acces la prășit, dar chestia e că ne ocupă pas cu pas, se mișcă. Noi am chemat poliția la fața locului și a spus că nu au indicații să-i aresteze. Și eu le-am spus, le-am dat întrebare, dar dacă vine în Chișinău o mașină blindată cu cazaci și reveli și începe a controla oamenii care trec de stradă în stradă, tot n-a să aveți indicații și la care n-am avut răspuns. Îl rog pe domnul Dumbrăveanu, care de mult e implicat în viața publică și ca politician și ca cetățean, să ne reamintească de unde a început conflictul ăsta de la Nistru. De la legea din 89, când încă era Uniunea Sovietică și așa numitul Parlament al Republicii Moldova, care se numea atunci Soviet Suprem, a votat legea despre limbi și cei din Transnistria s-au supărat și s-au dus la Tiraspol și au proclamat acolo Republica lor nouă, sau de pe 2 martie 92, când Moldova intra în ONU și a fost atacat comisariatul de la Dubăsari și a început faza fierbinte a conflictului, sau de unde se trage chestia asta? Sau din 40 de când a fost alipită Transnistria la Basarabia? Deci rădăcinile sunt mult mai adânci, nici dincolo de 40. Ele ajung în 1924, când a fost formată Republica Autonomă Sovietică Socialistă Moldovenească, mai întâi cu capitala la Balta, și în demersul care a fost făcut lui Stalin de către o grupă de bolșevici și revoluționari, o parte dintre ei și basarabeni și români, ca de ce spudic, Grigori Kotovski, Mihail Frunze, ei doreau să creeze o republică cap de pot, și așa și spuneau, cap de pot pentru, spre Balcani, pentru a promova interesele internaționale proletare, internaționale comuniste în direcția Balcanelor și în primul rând pentru a rupe Basarabia de la România și a crea în Basarabia o republică sovietică ca să poată până la urmă cuceri și România și promova în toată România revoluția proletară, internațională proletară. Deci iată de unde pornește conflictul. Este primul început al războiului hibrid promovat de Internaționala Comunistă, pentru că după Republica Sovietică Socialistă Moldovenească a pornit răscoala de la Tatar Bunar, autonomă, Republica Autonomă Sovietică Socialistă Moldovenească cu capitala la Balta, au fost formați agenți de influență, detașamente, instruite, aruncate peste Nistru, răscoala de la Hotin, răscoala de la Tatar Bunar. Deci o serie de acțiuni care erau menite să destabilizeze situația, ca mai apoi să creeze centre roșii, centre bolșevici în Basarabia și chiar în toată România. Nikolski, apropo, acel Nikolski care a fost șeful securității KGB-ului sau NKVD-ului în România, imediat după 1945, el a fost instruit și trimis din Basarabia în România și mai întâi a fost instruit aici în Basarabia și lansat. Deci iată de unde pornesc toate rădăcinile
și în prezent ceea ce se întâmplă la Tiraspol după 1990, după declararea de suveranității, pentru că pe 23 iunie acum câteva zile am sărbătorit acest eveniment. Eu eram într-o expediție pe Nistru cu verzii în 1989. În 89, la 20, în august, înainte de a merge în Piața Mare Adunări Naționale, am nimerit la Tiraspol, la uzina Kirov din Tiraspol, unde făceau adunări mari și se pregăteau atunci, în 89, să vină la Chișinău să destabilizeze situația. Deci, tot timpul Tiraspolul a fost un loc de lance, să-i spunem că nu-i de lance, dar a fost un cuib de terorism îndreptat asupra Basarabiei și asupra Balcanelor, în direcția Balcanelor. Pentru că ce s-a întâmplat? Iată, acel Grinkin, sau îl ascultam zilele acestea, pe Strelkov, Igor Strelkov, acel care Gherkin a luptat în Donetsk. El a pornit calea de luptă de la Tiraspol. El descrie foarte interesant cum a luptat el, cum a venit el, îndată după ce a susținut examenele la Institutul de Cultură de Moscova și a luat diploma de regizor care reconstituia istoric evenimentele istorice. Deci și-a luat armii cu un prieten de-a lui și a venit la Tiraspol, s-a înrolat într-un detașament de cazaci. Ca de la Tiraspol să ajungă în Serbia, să ajungă în Bosnia, în Herțegovina. Deci iată traseul, iată reperele politici, foarte bine gândite, politici diversioniste, dacă vreți, îndreptate, teroriste, îndreptate împotriva oamenilor care vor să fie liberi, care vor să trăiască o altă viață. Întreb acum pe colegii mei de dincoace de Prut dacă ceea ce se întâmplă sau s-a întâmplat acum 30 de ani la Nistru prezintă interes sau pericol pentru România, care nu-i așa, stă comod sub umbrela NATO, are parteneria strategic cu Statele Unite. N-ar trebui să ne temem, nu? Că dacă se întâmplă ceva dincolo de Prut, la Prut se oprește, că avem scut la Deveselu și peste tot, nu? Sau ce părere aveți despre realitățile de dincolo? Numai nu vorbiți amândoi odată. Da, Silviu n-a pornit microfonul. Silviu n-a pornit microfonul, așa că vorbește Gabi. Da. Bun. Salutări domnilor veterani și bine ați venit la Verde în Față. Eu am să spun părerea mea de la câteva mii de kilometri distanță și sunt mândru că încă există cineva căruia îi pasă de ceea ce se întâmplă în Republica Moldova, fiindcă noi suntem parte al aceluiași trup și, din păcate, suntem despărțiți doar de o apă, și asta fiind Prutul sau eventual Nistru, dacă este să ne referim la cei care sunt în zona Tiraspol. Eu nu vreau să punctez câteva aspecte legate de influența Rusiei în Europa, nu neapărat la noi. Și ea este foarte bine prezentă prin tot felul de mesaje atunci când îi convine. Adică în preajma alegerilor, în preajma unor evenimente internaționale, și asta înseamnă că se lucrează cu niște mesaje comunicaționale mai mult sau mai puțin dubioase. Și ați vorbit de la începutul emisiunii un pic despre istoric și așa mai departe, dar aș dori să mă refer la incidentul cu acel post de control un pic avansat. Și mi-aduc aminte, acum cred că jumătate de an, văzusem un reportaj din Georgia, dacă nu mă înșel, undeva din Caucazul, unde Rusia a avut conflict,
Și aceste posturi au fost seara mutate, câte 5 metri, câte 5 metri, 10 sau cât li s-a putut permite lor sau cât au avut ei îndrăzneala. Și eu tind să cred că pe acest fond de coronavirus autoritățile, așa zis, pacifiste, vor încerca marea cu degetul tocmai ca să obțină cât mai mult posibil pentru o eventuală negociere a unor avantaje. Și țineți cont că este an electoral și în Republica Moldova, și în România, și în America. Uite așa, avem balamucul deja pe buget. Cred că domnul Timuș o să precizeze că nu e vorba de forțele pacificatoare, ci de miliția transnistriană separatistă, nu? Nu este chestia între și e că miliția separatistă. Problema între și e că Republica Moldova nu reacționează nici cum la problemele acestea. Noi avem o impresie că acolo guvernul și toți care trebuie să ne apere securitatea noastră, toți avem impresie că ei deja ne-au vândut. Înțelegeți? Nu, doar ne-am adresat. A venit polițistul la fața locului și a spus că el n-are indicații să-l aresteze. Cum așa? Dar am spus, dar dacă vine BTR-ul, vine mașina blindată în mijlocul Chișinăului, poliția tot nu are voie să-l... Asta doar tot e teritoria Republicii Moldova. Nu, dar e important. E important totuși cine sunt cei doi cu mașina. Cu armă. Eu venit, acum au venit fără de armă și s-au instalat în pozițiile noastre, pe locurile cele unde erau pozițiile noastre. Dar noi în 92 nu le-am permis. Doar a fost... Noi am luptat nu cu reveli, noi cu reveli am luptat, dar noi am luptat cu armata 14, cu armata Uniunii Sovietice. Înțelegeți? Și în 92 noi deja era armata rusă. Nu le-am permis să vină, dar acum pe noi ne vând fără gloanță, fără de arme, fără nimic, ne lasă în voie soartei și noi nu ne-am mirat. Deja, dacă dumneavoastră știți unde noi ne aflăm geografic, aici, în partea stângă a Nistrului, noi ne aflăm cinci sate, platoul Cocieri și patru sate, platoul Coșința. Noi suntem stânga Nistrului, care suntem jurisdicția Moldovei. Înțelegeți? Și noi, deplasarea, mai ales platoul Cocieri, noi deplasarea o putem face la Chișinău, la aceeași România, noi putem face sau pe Bac, pe Nistru, sau prin vamele așa... Transnistrene, da. Noi în deopște suntem separați aici. Și nu ne-am mirat dacă într-o bună zi pe primăriile care sunt, de pildă, au rămas primăria Cocieri și Molovata, dacă nu ar pune ei doi colorul lor. Toate. Și ar spune că gata, asta e Republica noastră. Ar pune sârmă ghempoasă la Nistru și va fi ca, cum a spus domnul, ca în 24, ca în anii și... Păi cam așa se întâmplă la Corjova în fiecare an, de 1 septembrie sau la sfârșit de an școlar, nu le permite să arboreze tricolorul la școală. Nu? Da, dar pe Corjova, în 92, Corjova, noi l-am ținut, nu le-ai permis să-l... Dar tot așa ești politic, nu trebuie să fie ocupat, dar tot așa ești politici, atunci au escalit, că Corjova o să-l fie sub controlul miliției așa numite republici. Și ei acum au, la Dubăsari au lichidat satul Corjova, acolo ca sat el nu este. Și la secția de pașapoarte, oamenii se duc și oamenilor nu le pun că trăiesc în localitatea Corjova, dar le pun deja localitatea Dubăsari. Înțelegi? Da, am înțeles că ați avut discuția, ați avut o întâlnire, tot domnul Marinuț a filmat, o întâlnire cu președintele raionului Dubăsari, dar care are sediu administrativ cumva la Ustia, dacă nu greșesc, și subordonat ca și cum administrației constituționale de la Chișinău. Ce au zis președintele raionului? Că erați supărați pe Lebedev. După 92, orașul Dubăsari a fost ocupat și Consiliul Raional Dubăsari s-a instalat la satul Coșniță, în satul Coșniță. Și acum domnul
președinte al raionului, a fost ales de consilier, cum l-a mai ales, este ales de la Partidul Socialiștilor. Avem un președinte al raionului incompetent, care nu are grijă de teritoriu, și nu are idee unde este teritoriul. El a făcut, dumnealui a făcut o declarație la televiziunea TVR Moldova, că trei sate din raionul Dubăsari, asta e Vasilivka, Roghi și Corjova, ele deja nu mai aparțin Republicii Moldova, că acolo Crăsnăsescu cu Dodon s-au întâlnit și ei s-au împăcat cu, și cu satele cele. Doar țara noastră, nu e lui Dodon, și țara noastră e noastră, a poporului. Cum poate o persoană să ne vândă țara, nu înțelegem. Și de asta i-ați cerut demisia. Cum ziceați că îl cheamă, că eu i-am zis Lebedev, dar cred că altfel îl cheamă totuși. Nu, Filipov, Grigore Filipov. Filipov, da. Și nu-și dă demisia și nu vrea să-și repare greșeala. Sau a interpretat altfel, a întors-o. Noi am făcut, i-am dat 6 zile. Ok. A lăsat pentru ca să-și dă demisia. În caz de nu-și dă demisia, noi ridicăm veteranii, ne unim și să facem greve, manifestări, proteste. Deja noi o să ne unim, o să ne, toți oamenii de bună credință din Moldova, eu chiar cred, o să ne consolidăm, o să ne unim și o să hotărâm și care măsuri să le primim. Și probabil o să protestați la Chișinău, nu acolo, la Nistru. Probabil și la Nistru, și la Chișinău, pe totul locul. Apropo, avem, cu condițiile meteo și cu alte probleme, mai circulă bacul peste Nistru sau sunteți izolați? Ieri bacul nu a lucrat, dar azi odată a trecut două. Azi a mers. Pentru că la Bucovina e inundație acolo. Da, s-a umflat și Prutul și Nistru. Apă mare și Nistru a scăzut. Da. Și Jiu. Silviu a vrut să vorbească, să vedem dacă a refăcut legătura. Da, cred că am reușit să aude, nu? Da, da. Da, bună seara cu colegului Dumbrăveanu, domnului care a luptat pentru Timuș, da, domnului Timuș, veteran, care în continuare stă la granițele Moldovei și este foarte atent cu ce se întâmplă. Situația din Moldova, din punctul meu de vedere, că nu pot să spun al Partidului Verde, personala mea, este o situație care este o rană veche, care nu știu când se poate închide. Vine din trecut, după cum a spus domn profesor Dumbrăveanu, este creat artificial acolo această situație și e întreținută de către Rusia. Rusia, fosta Uniunea Sovietică, are antecedente în acest genul de război hibrid în care la granițe întreține această situație înghețată, conflicte înghețate. Este strategia, politica Uniunii Sovietice și o aplică peste tot la granițe, chiar și mai departe. Vedeți că sunt Putin și regimul Rusiei este acuzat inclusiv în Statele Unite de implicarea în alegerile prezidențiale, când Trump a ieșit președinte și au fost anchete acolo în Congres și s-au făcut rapoarte. Deci este regimul Putin practică o politică din aceasta care hibridă de război, de a întreține inclusiv Uniunea Europeană. Sunt la nivel de Comisia Europeană, Parlamentul European. De multe ori s-a discutat de influența Rusiei și implicare prin metode din acestea subversive în țării membre ale Uniunii Europene, inclusiv prin finanțare de partide politice, nu știu, așa să spun, deci mediul online, iar Republica Moldova cumva fiind chiar la graniță, având un trecut de câteva zeci de ani sub conducere sovietică, e cam greu să poată să reușească de una singură, îi trebuie ajutor. Ajutorul principal trebuie să vină dinspre România și Uniunea Europeană, ajutorul acesta ca să se desprindă de politica, de influența Rusiei. Dar e foarte greu să face, lucrul ăsta se realizează foarte greu
și vedeți că nu e nici favorabilă nici situația actuală politică din Republica Moldova. Acolo este un președinte, Dodon, care e filo-rus, pro-rus, chiar ostentativ zilele trecute la parada de la Moscova, chiar a dus acolo o parte din membrii, să zice, sau nu știu, din armata Republicii Moldova și a defilat la acea paradă. Deci, este cumva ostentativ, el duce Republica Moldova sub și vrea să o țină sub influența Rusiei. Deci este și un aspect politic care ar trebui rezolvat în Republica Moldova. Mă refer aici la partidele politice. Avem o serie de partide din Republica Moldova care sunt clar, cum să spun eu, pentru Republica Moldova, chiar unioniste, de aici face parte și Partidul Verde Ecologist, mai sunt și alte partide care, într-adevăr, țin și le interesează interesele Republicii Moldova cu adevărat, dar sunt și partidele acestea care țin la putere, care cumva nu sunt interesate decât să-și mențină interesele în guvernare, în Parlament, chiar dacă aceste interese sunt în defavoarea moldovenilor, a cetățenilor și avantajează Uniunea Sovietică, nu interesează, pentru că, din păcate, sentimentul naționalist ar trebui să fie cumva mult mai mare și aici avem și noi, o vină și România în privința asta, pentru că politica României față de Republica Moldova a fost cu sincope. A fost de-a lungul timpului, din 90 încoace, am avut un președinte Iliescu care, când a avut ocazia, sau după în anii 90, când a fost ocazie ca Moldova cumva să se apropie, sau a fost un moment în care puteam chiar să zicem să se facă acea unire, sau să se încerce, măcar Iliescu a stopat-o și domnul Dumbrăveanu știe istoria din anii 90, ce s-a întâmplat, după aceea am avut și un președinte Constantinescu care nu a fost interesat, mai mult a mimat o politică de apropiere cu Republica Moldova, domnul Traian Băsescu, da, care a încercat o apropiere de Republica Moldova, dar nu a dus-o până la capăt. Într-adevăr, s-a început cu acordarea cetățeniei către cetățenii Republicii Moldova, pentru că ei sunt români și trebuie să primească cetățenia română, dar se pare că a fost făcută și electoral, adică dacă nu, lucrurile nu au fost duse până la capăt, are și un aspect electoral. Dar în principiu a fost bine, dar și aici s-a stopat. Deci și acordarea cetățeniei de câțiva ani de zile, înțeleg că deci cumva dosarele și de acordarea cetățeniei și aceste cereri sunt amânate prea mult. Eu mă tem că da, asta e o problemă gravă a României, hiperbirocratizarea procesului și de la asta apare foarte multă corupție, tot felul de căpușe care parazitează procesul ăsta. Eu am redobândit cetățenia pe timpul lui Iliescu Constantinescu și mi se pare că era mult mai ușor decât a fost pe timpul lui Băsescu, când fratele meu, Ghenadie, a trebuit să se judece, primul basarabian care s-a judecat cu statul român, ca să redobândească un drept. Pe timpul lui Băsescu, care se lăuda că face atât de mult pentru basarabieni, dar nu prea făcea. Corupția există și aici, pentru că această autoritate a cetățeniei și cei responsabili de acordarea cetățeniei au dat multe pașapoarte a acordat cetățenie unor persoane care nu au treabă cu lucrul ăsta, adică mă refer la ruși, cetățeni ruși și oameni de afaceri care ruși, cumva și au cumpărat cetățenia română. Au cumpărat cetățenia română. Deci corupția a mers foarte bine și aici și nu știu în continuare ce se întâmplă, pentru că se pare un blocaj la autoritatea pentru acordarea cetățeniei. Bine, și timpul ăsta de COVID poate să devină, dar e nepermis de mult să așteaptă pentru dosare depuse de către români până la urmă. Despre Transnistria, rezolvarea acestei probleme, nu știu dacă va fi o rezolvare prea, prea curând. E clar că Rusia tot timpul va încerca metru cu metru să încerce să înainteze sau să cumva să sperie, să intimideze. Nu cred că ei vor merge prea departe, dar lor le place să intimideze, să arate că sunt tari, să intre cât mai mult cu influență. Vedeți, în Republica Moldova, România nu a fost interesată și Rusia
acum a intrat mult în media, în partea economică, din păcate la televiziunile de care sunt în Republica Moldova, în Chișinău, când a fost cam 20% sunt în limba română, restul sunt în limba rusă. Deci e o chestie aici care este și România implicată, și politicienii din Republica Moldova. Până la urmă, lucrurile astea nu știu cum se vor regla, sincer, pe viitor, decât poate o intrare a Republicii Moldova în Uniunea Europeană. Cred că asta ar fi o variantă și care ar putea să liniștească lucrurile, dar trebuie să fim realiști. Este de durat acest proces, atâta timp cât Rusia stă în coasta Moldovei. Dar, aici România poate să se implice mai mult, iar noi verzii, cum a zis și domnul președinte Călinescu, vom fi atenți și vom merge chiar până la Putin să discutăm problema Basarabiei, dacă vom avea președinte, un președinte de la Verzi. A spus-o clar domnul Călinescu că va discuta cu Putin și a tezaurului, nu numai a Basarabiei, și a tezaurului care ni l-a. Deci vă spun că noi vom ridica aceste probleme, numai să ne voteze lumea, să ajungem la putere, pentru că nu avem nicio frică din punctul de vedere. Și cineva trebuie să... Adică sperăm că clasa politică care se va schimba la următoarele alegeri în România va fi atentă și spre Republica Moldova și spre problemele de acolo, chiar dacă unirea, să zicem, este un țel la care noi tindem și nu știm în cât timp se va realiza, dar asta nu ne împiedică să ne implicăm în politica europeană, în relația cu Rusia, ca să aducem Moldova cât mai aproape de noi și de Europa. Deci asta așa trebuie să procedeze clasa politică din România, noi verzii ne-am asumat lucrul ăsta. Silviu, dar pomeneai mai devreme nevoie de mai mult naționalism și mi-am adus aminte de perioada interbelică, anii 40, când aveam regimuri, guverne naționaliste și atitudini foarte patriotice, ca să zic așa, când era România mare. Dar iată a venit Uniunea Sovietică cu un ultimatum pe 26 iunie 40. Ni s-a dat termen de 4 zile să părăsim Basarabia și am părăsit-o, am încercat să o părăsim. La 2 zile a intrat în urma armatei române, a intrat armata sovietică și au fost și altercații și au fost și umilințe. Haideți să comparăm situația de acum 30 de ani, când s-au făcut tot felul de provocări și am rezistat cu armele în mână, și situația de acum 80 de ani, când am plecat cedând unui ultimatum și aveam putere să rezistăm, să facem față ca finlandezii, de exemplu, când li s-a zis tot așa în urma pactului Molotov-Ribbentrop, li s-a zis părăsiți Karelia sau ce parte acolo a Finlandiei au trebuit să părăsească. Și au luptat finlandezii și tot n-aveau ajutoare. România regală a zis nu, că mai bine părăsim, ca să se întoarcă după aceea la braț cu Hitler și să iasă în mod umilitor din acel război, în care a avut și episodul Basarabia cu capitala la ce era capitala regiunii Basarabia, la Odessa, unde a fost și un masacru evreiesc. Adică a fost din eroare în eroare, numai greșeli cu atitudini din astea naționaliste. Ce părere aveți cei de peste Prut? A fost bine că am rezistat, că mi-amintesc un coleg al meu din Hyde Park, veteran de război, a lăsat bicicleta, el locuind pe acolo, pe la Căușeni, pe la Tighina, crescut la internat, a lăsat bicicleta pe marginea drumului și s-a dus să apere patria. În 92. Acolo l-au contuzionat, a venit rănit, a suferit o grămadă, a protestat vreo 7 ani într-o colibă în fața instituțiilor de stat ca să îi se întoarcă casa, locuința pe care o avea. Până la urmă a obținut-o, dar de atâtea ori l-am auzit spunând, îmi pare rău că n-am murit acolo pe front. Atâta batjocură are statul Republica Moldova față de apărătorii patriei. Care a fost decizia mai inteligentă? Să cedăm atunci în 40 sau să ne împotrivim atunci în 92? Domnul veteranul să zică, e bine că am apărat, nu? Și că așa trebuie să rezistăm de fiecare dată, cu arma în mână. Știți, noi, cei care am apărat în 92, noi am fost toți educați de Uniunea Sovietică. Am făcut armata sovietică am făcut-o. Și nouă ni se spunea așa, fiecare bărbat trebuie să se apere, должен защищать свою родину. Родина – это ваша мать, ваше село,
vaș gorad. Dacă cine da, asta e un fel de patriotism educat și apologia războiului. Deși noi am fost așa educați că noi nu ne-am uitat cine vine peste noi, ce vrea să facă. Noi ne-am apărat pământul, satul, mama, tata, țara. Și deși ne pare rău că trecând 30 de ani, noi în suflet a rămas tot aceea, pur și simplu leac suntem mai în vârstă. Și da, mulți se distruși că noi am luptat, dar nu avem o susținere din partea țării noastre. Vin la putere mai tineri, mai puțin educați, la dânși în cap noi patria și mama și țara, dar e banul, business-ul. Nemaicătând la toate acestea, noi suntem, măcar nemaicătând suntem în vârstă, dar firea noastră, sufletele noastre au rămas tot aceleși. Și tot așa ne vom apăra. Pur și simplu, noi acum nu o să mergem cu arma în mână să batem soldăței și ei, pentru că soldăței și ei, dar sunt tot acum puși, noi am fost acolo, am discutat, sunt băieți tot din regiunea noastră, tot băieți la țărani, pur și simplu ei fac armata la regimul separatist. Fac armata. Noi n-am să ieșim să-i batem pe copiii și ei, că ei tot sunt cetățeni ai Republicii Moldova, ei tot țin pașapoarte, buletine moldovenești, toți au din regiunea transnistreană. Noi să ieșim altfel, noi să ieșim să-i batem pe cei care nu ne rezolvă întrebările. Domnule Dumbrăveanu, tot ne apărăm patria. Sper că dumneavoastră sunteți mai pacifist, sunteți cavalerul cuvântului, mai artist, așa ca mine. Ce părere aveți despre paralela asta mea, 90 și 40? Eu cred că noi trebuie să ne axăm acest 2020. Ok, sunt alte realități acum, da. Noi mâine la partid avem ședința Consiliului Național. Eu sunt președintele Consiliului Național și noi mâine vom pune în discuție trei rezoluții și o declarație. Una din rezoluții este situația din raioanele de est a Republicii Moldova. Chestiunea este că astăzi nu mai putem vedea provocațiilor, să ne dăm provocați, să luăm armele în mână, să începem iar ce a fost în 92. Deci nu putem lucrul ăsta și este inadmisibil și ar fi o mare nebunie. Noi trebuie să ne manifestăm politic. Noi trebuie să ne unim în primul rând, noi, acasă, aici, în Republica Moldova. Noi trebuie să ne unim acasă la noi în România, până la urmă, ca să putem dovedi lumii, dacă nu ne unim noi, dacă nu fi noi uniți, nu o să ne creadă nimeni și nu o să ne înțeleagă nimeni ce vrem noi, acolo în câteva sate la Iert din Istru, unde oamenii rămân fără moșia lor, fără resursele de existență, unii oamenii rămân fără sănătate, pentru că foarte interesant se întâmplă astăzi. Republica of Moldova primește cetățenii din stânga Nistrului în Spitalul Republican, le acordă ajutor, prim ajutor de COVID în condițiile acestea, pe când ea nu-și poate scoate cetățenii care are direct din aceste sate. Nu poate pătrunde, serviciile medicale nu pot ajunge acolo din cauza acestor omuleți verzi, 37 de posturi puse, în mod special, create, ca să tulbure situația. Deci noi avem nevoie de minte trează, noi avem nevoie de oameni care știu să acționeze politic, diplomatic și să dovedească la toate curțile europene, la toate simpozioanele științifice, cu orice prilej, noi trebuie să dovedim dreptatea noastră. Dacă nu o dovedim noi, nu, în locul nostru nu o face nimeni. Iată, Silviu este prezent aici, noi am făcut rezoluția
în 2005, pare mi se, 2007, rezoluția cu privire la Partidul Verde European și a ajuns până în Parlamentul Europei cu retragerea, revenirea la tratatul, la acordul încheiat la Istanbul, retragerea munițiilor de la Covasna, retragerea armatei A14 din raioanele de est a Republicii Moldova. Depozitul de la Covasna este o mină cu efect întârziat pentru Uniunea Europeană, dacă vreți. Acolo s-au adunat arme și muniții încă din 1939, care au expirat. Dar sunt și noi, aduse din Germania o parte, când s-au retras armatele ruse, sovietice, s-au retras armamentul, l-au adus la Covasna. De ce la Covasna? Pentru că de la Covasna putea să fie vândut și dus în locurile fierbinți din Asia, din Africa și din alte părți ale lumii unde era nevoie de armament. Deci se făcea comerț cu arme prin filiera transnistreană și se face până în prezent. Deci, dar dacă la Covasna se întâmplă o deflagrație și încep să explodeze obuzele care sunt și rachetele care sunt acolo, cumulative, ele ajung până la Chișinău și până la Iași. Ele ajung și pe teritoriul Rusiei, Ucrainei, pe o distanță foarte mare. Deci lucrurile sunt foarte grave și periculoase. Lumea trebuie să știe despre asta. Cine o să o facă? Trebuie să o facă oamenii care au acces. Diplomații, ziariștii, diplomația populară, oamenii de rând care muncesc peste hotare, zi de zi când se întâlnesc în diasporă cu semenii lor de acolo, trebuie să vorbească permanent aceste probleme. Și numai în felul ăsta, noi, prin cumularea energiilor totale populare, vom reuși să dezamorsăm niște situații grave pentru noi. O întrebare. Care este situația și atitudinea OSCE cu privire la acest incident? Ați avut o reacție oficială? Deci OSCE, dacă îmi permiteți, pentru că eu mai mă documentez, OSCE și Comisia Unificată de Control sunt niște organisme care deja nu mai funcționează. Sunt niște organisme putride. De asta ar trebui acum ar trebui să revenim și să cerem politic revizuirea acordului semnat între Yeltsin și Snegur, acordul de pace, de păstrarea unităților pacifiste. Cine sunt aceste unități pacifiste pe teritoriul de est a Republicii Moldova? Sunt unitățile celora, reprezentanții acelor unități militare care au provocat războiul. Deci cum pot bandiții să îți apere casa și să-ți acorde securitate? Deci în cazul respectiv noi trebuie să revenim și să cerem intervenția Organizației Națiunilor Unite. Noi trebuie să cerem, OSCE nu se manifestă, nu s-a manifestat, a dovedit incapacitate de acțiune. Nici în Abhazia, nici în Crimeea, nici în Ucraina și nici în raioanele de est a Republicii Moldova. Deci se cere o unitate, se cere solidaritate, dacă vreți, în aceste probleme. Iar solidaritatea nu poate fi făcută cu pur și simplu prin declarații. Ea trebuie făcută prin acțiune, prin lideri, prin persoane competente, prin cunoștințe. Numai așa putem schimba lucrurile. Cu actuala guvernare nu prea putem spera să fie implicate căștile albastre ONU în soluționarea conflictului. Vom rămâne tot ostaticii trupelor pacificatoare ruse, lupul nazâr la oi,
și cu moderarea OSCE, care tot e controlat cumva de Rusia. Într-adevăr, așa este. Într-adevăr, așa este. Și acum vorbeam de ședința noastră a Consiliului Național de mâine. O altă rezoluție este situația social-politică din Republica Moldova. Noi suntem conștienți că actuala guvernare trebuie demisă. Actualul guvern a făcut față cerințelor în situații de criză, a dovedit incapacitate nu numai politică, dar și incapacitate organizatorică, managerială și incompetență totală. S-a bâlbâit și se bâlbâie până acum. Deci, drept dovadă este faptul că suntem pe primul loc în Europa după numărul de decese COVID-19 la suta de mii de locuitori. Dar Și nu lucrurile numai nu asta. pot să se întâmple și mai prost fără un guvern oficial, legal, votat. Eu Chiar dacă cred nu că are suport majoritar, îl destituiți pe guvernul Chicu și nu există o majoritate în Parlament care să voteze un alt guvern și situația poate degrada încă mai mult. stați așa că nimeni nu cere anarhie. Nimeni nu vrea să provoace anarhie. Lucrurile trebuie pregătite, dar nici lăsate în starea asta în care sunt astăzi nu mai pot fi. Deci, guvernul Chicu a dovedit o bâlbâială și nu-i vorba de bâlbâială. A dovedit aroganță crasă, a dovedit incompetență crasă, a dovedit lipsă de diplomație, dacă vreți, până la urmă. Guvernul Chicu a dat dovadă de bădărănism pe arenă regională. Deci, în felul ăsta, nu putem tolera un atare guvern. Lipsă de grijă totală față de proprii cetățeni. Față de proprii cetățeni. Chicu împreună cu Dodon. Ei sunt Vreau să de peste deal, au copilărit împreună. Nu știu în ce măsură o să vă folosească următoarea informație, dar este un raport al Institutului pentru Democrație și Asistență Electorală. Este un organism de specialitate pe partea de democrație special și acest raport pe care l-am ascultat astăzi și datele semnate de state în care am să concluzionez acest raport, îi scrie negru pe alb cum această situație Gabi? pandemiei Gabi, mă tem că ai pune în conexiunea. pericol. Mă tem că ai conexiunea proastă și nu se înțelege ce Da. ne spui. Oprește camera ca să audă măcar sunetul. Da, zic. Sper să se audă Da, acum se acum. aude mai bine, e în regulă. Institutul pentru Democrație și să nu greșesc. Institutul pentru Democrație și Asistență Electorală, unde și România și majoritatea țărilor este cosemnatar, a făcut zilele acestea un raport în care scrie negru pe alb cum această situație de COVID convine extraordinar de mult regimurilor gen Dodon. Și având în vedere că suntem într-un an electoral, o să aceste guverne, inclusiv cel de la noi, o să încerce niște tertipuri astfel încât libertatea de exprimare, dreptul electoral, democrația să nu fie puse în aplicație cum ar fi normal. Aș avea o întrebare pentru cei doi domni pe care îi am la suflet deja. Cum credeți dumneavoastră că vă poate ajuta cei de la București? Domnul Timuș deja ne-a abandonat, probabil vreo problemă tehnică, că altfel ne-ar fi zis că pleacă sau cine știe, poate are treburi acolo la țară, tot timpul e de lucru. În schimb, a rămas domnul Andrei Dumbrăveanu. Eu cred că trebuie mai multe fapte și mai puține vorbe, în primul rând. Asta este motoul colaborării noastre. Trebuie mai multă apropiere și informare, dacă vreți.
pentru că situația din Basarabia, cât am zice noi, că uite, suntem la distanță de câteva sute de kilometri, nu prea este cunoscută peste Prut. În mare parte nu este cunoscută. Deci colaborare, schimb de informații și proiecte comune. Noi până în prezent nu avem întreprinderi mixte. Iată, eu am aici fosta uzină, locuiesc alături de cea mai mare uzină care a fost cândva în zona respectivă, uzina de televizoare Alfa, în Chișinău. Până în 90, 25.000, 30.000 de muncitori, de oameni angajați. Acum a fost distrusă și eu am participat la niște discuții în 91-92 cu director Antocel, când mergeam la Zălău să facem o întreprindere mixtă de televizoare. Pe urmă am zis că ar fi bine să deschidem o întreprindere mixtă moldo-româno-niponă de producere și asamblare a televizoarelor. Toate aceste suprafețe mari până în prezent au fost împărțite, segmentate și au făcut buticuri de vânzare. Dacă noi am fi fost mai activi în această privință, unirea de mult se făcea. De mult se făcea unirea prin colaborare, prin întreprinderi mixte, prin produceri mixte. Și eu cred că era și alta situația și în România, și alta era situația și aici la noi. Deci noi avem colaborare foarte bună cu Partidul Verde, suntem pe aceeași undă. Din păcate, și în Republica Moldova, și peste Prut, și în tot Balcanii, verzii rămân a fi doar un element de decor în viața politică. Din păcate, oamenii noștri s-au aruncat. Așa e publicul, așa a fost situația, așa au fost zonele acestea ale dictaturii comuniste, dacă vreți. Și în Bulgaria, și în țările fostei Iugoslavii, Serbiei de azi. Deci lucrurile ar putea să se schimbe și prin colaborare, și aici se cere o colaborare la nivel european. Iată, Silviu cunoaște lucrurile astea pentru că merge permanent la ședințele Consiliului Partidului Verzilor Europeni. Toate eforturile care se fac un pic pe altă ferieră, deși în prezent se discută și în filiera balcanică. Deci eu cred că politic verzii pot deveni o forță foarte puternică și influentă, pentru că noi suntem politic apolitici, dacă vreți, când luptăm pentru aer, pentru ape, pentru sănătatea publicului. Noi nu spunem că luptăm pentru Partidul Verde, dar noi luptăm și pentru Partidul Social Democrat, sau noi luptăm și pentru Partidul Național Liberal, noi luptăm pentru toate partidele. De asta ar trebui să găsim interesul pentru toți simpatizanții și a altor partide, dacă vreți. De asta ar trebui să găsim modalitatea cum să promovăm cauzele noastre, promovăm interesele noastre în așa fel încât este de persuasive să poată fi ajunge la fiecare om. Ceea ce facem noi acum, domnul Brega, eu cred că este un început bun și trebuie să știm cum să continuăm și să exploatăm la maximum posibilitățile pe care le avem. Mulțumesc că a revenit domnul Timuș. Dânsul ia legător, înțeleg că nu e membru în niciun partid sau cel puțin nu e membru al Verzilor, și îl întreb ca cetățean și ca legător, ce așteptări are de la clasa politică, de la politicieni, opoziție, guvernare, ce trebuie să spună despre satul lui Malovata sau despre regiunea aceea
de la Nistru, despre problemele ecologice și despre problemele sociale. Știu că Nistru e poluat, pornind de la Râbnița, Rezina, Soroca, care nu au stații de epurare și toate excrementele și toate deșeurile se scurg în Nistru, după care toate satele își irigă plantațiile, iar Chișinău chiar ia apă potabilă din Nistru. Ce așteptări au oamenii de pe malul Nistrului de la clasa politică viitoare? Da, la... da. Într-adevăr, noi trăim la malul Nistrului, pește în Nistru nu mai este, chiar 3 ani în urmă era pește, acum deja nu mai este pește, că a fost otrăvit. Uneori curge o apă roșie, de, parcă deșeuri de la o uzină mare, mare curg prin trânsa, prin, pe apele lui. Nistru nu mai este cum era când eram noi copii. Ar trebui, da, într-adevăr, să întoarcă toți cu fața înspre, înspre Nistru, dar avem un râu european care spală Ucraina, Moldova. E un râu frumos. Cum am mai spus, guvernarea actuală care este, oamenii care sunt la conducere, nu mai au mândrie de țară, nu mai au, am așa eu o impresie, că nu-i mai doare sufletul de Nistru, de cetățeni, au un scop de a câștiga bani, bani mai mulți. Cred că trebuie să gândesc una și una, ce ar mai putea vinde, vedeți că ne vând pe noi încetșor satele acestea. Nu știm și schimbări poate fi deja, dar poate că dacă generația nouă care crește, care nu a fost educată de, de comuniști, de sovietici, de tot urgia aceasta care a fost în toate țările noastre, în Moldova, în Trăcei și România, doar poate noi sperăm că generația nouă da, s-o întoarce de prin Europa la Moldova acasă, că, pentru că la noi la Moldova am impresie că toți băieții capabili cu studii, care au cap sănătos, cunoștințe, da. Idei, cunoștințe, toți au plecat după hotare și aici au rămas numai niște nici care poate nici nu au învățat la școală, dar ei stau și ne educ, ne învață, ne cărmuiesc, ne... Iată Gabi din Scandinavia încearcă sau să întrebe sau să comenteze ceva. Da, vreau să completez la ce a spus domnul veteran înainte, referitor la proiecte, și vreau să spun că verzii europeni chiar au în proiectele lor proiecte mari de infrastructură, în special în ceea ce privește dezvoltarea infrastructurii regionale. Și aici eu cred cu tărie că Partidul Verde împreună cu verzii din Republica Moldova practic acum sunt nevoiți să își întărească legăturile și să pună public aceste proiecte la care și verzii europeni sunt de acord, să le punem în practică, și ar trebui să vorbim mai mult despre construirea de poduri peste Prut, crearea de locuri de muncă în jurul acestor proiecte de infrastructură și crearea de alte servicii. Și referitor la ce a zis domnul care deocamdată nu este înscris la Partidul Verde din Republica Moldova, eu cred că este aceeași problemă cu dezinteresul populației ca și în România. Și cred că trebuie să adoptăm același mesaj comun, în sensul că este foarte important să mergem la vot. Și în România există această tendință ca tineretul să plece în străinătate, să fie comod, să nu mai intereseze ce se întâmplă în țara de origine, din moment ce stă bine mersi undeva într-o țară de reședință și unde se simte străin atunci când îl ia dur de țară. Și cred că cheia acestei povești este să convingem cât mai multă lume să meargă la vot atât în Republica Moldova și în România, și să facem să înțeleagă cei care au tot votat până acum răul, că trebuie să existe și alte partide care trebuie votate, și verzii și dintr-o parte și cealaltă a Prutului pot reprezenta o soluție. Am terminat. Mulțumesc! Silviu vrea să intervină de la București.
Da, vroiam să tot așa, în completare oarecum la ce a spus domnul profesor Dumbrăvanu, noi verzii din România și cred că și verzii din Republica Moldova care au un trecut mai mare decât al nostru, am devenit cumva mai practici în ceea ce privește soluțiile. Noi verzii trebuie să venim și cu soluții. Cred că perioada romantică a noastră a fost ceva timp în urmă, în care vorbeam despre probleme de mediu, aer, apă, sol, poluare. Într-adevăr, sunt problemele acestea mari pe care le avem, cum a spus și domnul cu Nistru, poluarea apei, dar ele sunt generate de oameni, de economie. Trebuie să mergem să vedem unde se face această poluare. Și atunci noi venim cu soluții în ceea ce privește economia să devină sustenabilă, dezvoltare durabilă, pentru că oamenii așteaptă și soluții. Noi verzi în România și cred că și în Moldova venim cu propuneri și un program politic cu soluții pe fiecare domeniu, începând de la educație, social, economie, finanțe, bănci, toate sunt legate și toate aceste domenii contribuie la îmbunătățirea mediului nostru înconjurător. Și aici cred că putem lucra împreună ca să propunem și românilor și moldovenilor, noi deja vrem să le propunem un program coerent cu soluții. Pentru că vorbim și de mediu, pentru că e un aspect foarte important, dar ne interesează toate aspectele referitoare la ce înseamnă dezvoltarea unei țări economică, pentru că având o populație care nu are nevoie, deci nivelul de trai fiind redus, problemele sociale sunt mai acute decât problemele de mediu. Atunci trebuie să umblăm puțin și la problemele acestea sociale. Cum zicea domnul președinte Călinescu, ne interesează în România să aducem salariul minim la 1.000 de euro, minim 1.000 de euro, pentru ca să oamenii să nu mai aibă probleme în acesta de a pleca afară, să-și caute de muncă, să lucreze pe același salariu sau să cumva să aibă timp să gândească și la mediul în care trăiește, nu numai la ziua de mâine. Și sunt multe alte lucruri pe care le propunem, inclusiv justiția, reforma justiției, pentru că problemele de mediu, tăierea pomilor, poluarea, este generată și de justiție, pentru că justiția există, legile există, nu sunt puse în practică, oamenii care sunt în justiție sunt procese care se lungesc ani de zile și degeaba faci dai în judecată, nu știu ce companie că a făcut, a poluat, că stai în instanță 2 ani de zile și 2 ani de zile continuă să polueze apa sau solul sau aerul. Deci sunt probleme foarte complexe și cred că asta se rezolvă prin ajungerea verzilor la putere. Noi trebuie să ajungem la putere și în Republica Moldova și în România. În Republica Moldova va fi în toamnă o să aveți și alegeri prezidențiale. Cred că e foarte important să schimbați președintele actual. E foarte important ca partidele de acolo, cred, să reușească să propună, cred că un candidat comun ca să poată să-l învingă pe Dodon. Nu știu, chiar nu sunt aici, poate ne prezintă puțin domnul Dumbrăveanu situația politică repetor, la Și alegerile prezidențiale în toamnă, intențiile Partidului Verde, da. dacă sunt șanse sau nu să fie schimbat Dodon la toamnă, ca să aibă loc un reset cumva a scenei politice din Republica Moldova și o nouă abordare, poate o încurajare a celorlalți. Să-l rog pe În domnul România, Timuș. noi avem alegerile locale în toamnă și alegerii parlamentare. Verzii sunt hotărâți să intre în alegerile locale, în toate județele, în București, și credem că o să reușim în mare parte să intrăm în consilii, în primării, iar așteptarea noastră, cea mai mare, sunt alegerile parlamentare, unde credem că putem intra în Parlament și să construim, să ridicăm partidul până în 2024, când într-adevăr atunci să contăm cu adevărat în Parlament. Avem de lucru, dar creștem, pe zi ce trece, Îl suntem rog pe victorioși, domnul lucrători. Timuș, pe domnul Timuș îl rog cât nu vorbește să aibă microfonul închis pentru că produce bruiaj pentru ceilalți vorbitori. Acum înțeleg că domnul Dumbrăveanu vrea să comenteze comportamentul politic al Partidului Verde la alegerile prezidențiale. Puneți degetul pe ecran și o să vă apară butonul de microfon ca să-l opriți. Așa, și apare butonul de microfon. Domnul Dumbrăveanu, ce faceți la prezidențiale din toamnă? Deci, în primul rând, Partidul Verde a declarat
ceva mai înainte și a revenit la declarația pe care o făcuse. Și rămânem consecvenți pe poziție, Republica Moldova nu are nevoie de președinte. Deci, o republică cu 2 milioane de locuitori, instituția prezidențială nu este altceva decât o povară pe umerii bătrânilor pensionari, până la urmă, căci avem 600 din 2 milioane de locuitori, care sunt 600 de mii, sunt pensionari, care o parte din care încă mai muncește până în prezent. Deci, după ce iese la pensie. Am argumentat că instituția prezidențială consumă foarte mult și produce foarte puțin. Prin urmare, dacă consumă mult și produce puțin, înseamnă că nu este rentabilă. Dacă nu este rentabilă, nu are dreptul la viață, societatea nu poate să o țină pe umerii ei. Păi așa putem, așa putem spune și despre Parlamentul și Guvernul și Corpul Diplomatic Moldovean, că nu e necesar și că mai degrabă ne-au unit. Nu vorbim de guvern, nu vorbim de Parlament. Chestiunea e că funcțiile președintelui pot fi preluate fie de primul ministru, fie de președintele Parlamentului. Este o experiență, o atare experiență este în țările baltice. Câteva țări, eu nu știu, Lituania sau Letonia, Letonia la sigur. Deci este republică, suntem o republică parlamentară acum, semi-parlamentară. Putem deveni o republică total parlamentară. Noi suntem o republică care este cea mai mică, ar putea să fie cel mai mic land din Germania, dacă vreți. Prin urmare, putem până la urmă să ne descurcăm și fără un președinte turist, cum a fost Igor Dodon și cum ar putea să fie altul. Din aceste considerente, noi nu susținem instituția prezidențială. Însă suntem conștienți că acest dezideratul nostru poate fi deveni realitate numai prin modificarea Constituției. Ori la etapa actuală, ca să schimb Constituția cu actualul Parlament, este imposibil. Constituția poate fi schimbată cu viitorul Parlament și după schimbarea Constituției am putea să revenim la funcția președintelui. Președintele care va fi ales, bine, acum de întregul popor, ar trebui să accepte această teză și de la sine să, după alegeri, să abdice, dacă vreți, și să aleagă funcție de prim-ministru. De ce nu? De ce nu? Să-și compenseze funcțiile de președinte și de prim-ministru. Eu cred că lucrul ăsta s-ar putea întâmpla într-o țară cu oameni deștepți, cu o cultură politică avansată. Și de ce să nu declanșăm și noi un proces de educare politică în felul ăsta? Noi verzii. Noi suntem conștienți de ceea ce facem. Domnul Timuș probabil nu e de acord, pentru că atunci singurul președinte din stânga Prutului ar fi președintele de la Tiraspol. Autoproclamat. Dacă vreți să ziceți ceva, să porniți microfonul, să nu uitați că l-ați oprit și a fost liniște, a fost foarte bine când l-ați oprit. Da, Gabi. Ar fi minunat ca să facem odată unirea, așa Republica Moldova nu o să mai plătească un președinte ca și Dodon, un parlament ca și cel din Republica Moldova care este cum este și o întreagă aparatură de stat care nu merge niciunde. Mai mult decât atât, eu fiind în diaspora, m-am vorbit și cu basarabenii care sunt aici, și am constatat că și inclusiv consulatele și unele ambasade ale Republicii Moldova pot putea intra sub cheltuiala Bucureștiului, fiindcă Bucureștiul, dacă își dorește unirea într-adevăr, o poate face. Și uite, așa s-au rezolvat o grămadă dintre problemele care nu sunt rezolvate.
Nu uita, Vreau să-i Gabi, că felicit. războiul de la Nistru, anume cu sperietoarea Unirii, a fost declanșat, cu pretextul Unirii. Iată, domnul veteran ne poate confirma. În schimb, Silviu vrea să zică ceva la tema asta. Da, vreau să vii cumva să să-l contrazic pe domnul Dumbrăvenu, dar cred că abordarea noastră a versiilor trebuie să fie mai realistă, să lucrăm cu ce avem. Propunerea aceasta de a contesta instituția președinției pe motive de finanțe, de faptul că nu are, nu își face atribuții, nu și de pe niște atribuțiile, este cumva realistă, dar e în cazul lui Dodon, poate dacă ar fi fost alt președinte, nu mai ne puneam problema la modul ăsta. Și cumva, poate o parte din populație, această propunere, dacă o să o prezentați public, va părea cumva în afară că ne arestă, pare cumva așa, că nu e serioasă. Nu e serioasă în momentul acesta. Nu știu, Silviu, că și noi, și noi la București vrem să desființăm administrațiile de sectoare. Păi da, dar e o diferență, pentru că, pentru că noi venim cu o soluție în care rămâne, rămâne totuși un primar. Ce se întâmplă? Conducerea unei țări, chiar dacă este mică, cât de mică, vedeți că sunt insule care au un președinte. Sunt o organizație unde sunt trei persoane sau două persoane unui președinte. Așa se lucrează organizațiile, așa este cultura organizațională. Hai să auzim părerea domnului Timuș, după care să-l rugăm să închidă microfonul, pentru că ne bruiază. Hai să-l auzim întâi pe omul de la Nistru, după care să-l rugăm să închidă microfonul, pentru că oricum nu te auzi, Silviu, e cu mare ecou. Să vorbească domnul Timuș scurt despre președinte și după care o să continui ideea. Eu, cum am spus, n-am nimic împotriva președintelui, dar trebuie un bărbat tânăr care să-l doară sufletul de patrie, de țară. Dar de ce nu o femeie? Lasă femeie, am vedere un președinte care să-l doare sufletul de țară. În legătură cu Republica așa numită Nistreană, noi trăim aici deja după... Noi până la 92 ne-au pus să ne batem, să ne vărsăm sângele. După 92 deja au trecut 28 de ani, nu știu și 30. Oamenii de rând, oamenii simple, ei nu vor război, nu vor președinți, nu vor Krasnoselski, nu vor nimic. Și atunci în 92, da, într-adevăr, îi speriau pe oameni cu unirea cu România. Unirea n-a mai ajuns nici în ziua de azi, cu părerii de rău, că dacă ne uneam era mai bine, poate. Îi speriau pe oameni că, nu îi speriau, dar îi bucurau, le spuneau că Pridnistrovia să fie Șveițaria mică, să fie dezvoltată, să fie străiască bine. Acum, la dânsii în satele lor, e dezastru. Dacă dumneavoastră vreți să ajungeți în anii 80, veniți, vă duceți într-un sat din Transnistria, au rămas în anii 80 la 100%. Nu se finanțări, nu se, nimic, nu se dezvoltă infrastructura. Au pus oamenii pe pânci. Și de ce confirm că oamenii din regiunea aceasta transnistriană, așa numită Republica Pridnistrovie, ei toți au pașapoarte românești, bulgari, moldovenești, rusești, ei se deplasează în Europa, toți pleacă unde e mai bine, tot așa au rămas sate pustii, apartamente pustii, oamenii nu văd ei. Aici, în Republica lor, se tem, pur și simplu se tem că lucrează KGB-ul, același cum lucra pe vremurile sovieticilor. Toată banda aceasta a lor îi țin în frică pe oameni. Și oamenii se tem, care vrea să se revolte îndată KGB-ul vine, el prelucrează și... Mulțumesc. Vă rog să închideți microfonul și o să mai interveniți ultimul cu concluzie. Acum rog pe toată lumea să vină cu concluzie, pentru că vorbim deja de o oră jumate și ar fi timpul și să închidem, că și mâine e zi și avem muncă voluntară de făcut și la salubrizare și la pedalare și de odihnă, că e sabat, nu? Silviu, continuă-ți gândul. Te rog, domnul Timuș, a închis microfonul. Da, mulțumesc. În continuarea celor spuse, referitor la parcursul politic al Moldovei, în opinia mea, pe mai departe, pentru a se începe, a se putea continua pe un drum oarecum care să ducă spre Europa, spre România, prima schimbare trebuie să înceapă cu alegerile din toamnă.
cumva trebuie să se întâmple acolo, să aveți legislația actuală, nu se poate schimba. Și eu cred că, mai spun o dată, propunerea verzilor din Moldova nu trebuie să fie aceasta, pentru că mie îmi pare puțin nerealistă și neserioasă. Și atunci intrăm la luptă cu ce aveți acolo, trebuie să... S-a întrerupt microfonul, Silviu, ceva s-a întâmplat? Nu, s-ar putea să fie o problemă din asta de la Facebook. Intră și ieși ceva de felul ăsta, dacă nu e de la telefonul dumitale. Domnul Dumbrăveanu îți dă o replică acum și după care o să revii. Sau Gabi, dacă vrea să completeze. Deci eu cred că... Da, am acum am auzit? Acum se aude Silviu, dar scuze, îl lăsăm să-și termine gândul. Deci noi am analizat situația, noi am avut patru președinți până în prezent și lucrurile din mai prost în mai prost au evoluat. Pornind de la Mircea Snegur, foarte, foarte liniștit, dar a făcut ce a făcut cu Ierțen la Nistru și mai departe liniștea și răzășia dânsului, mintea de țăran răzăș. Și ne-a băgat în CSI. Și ne-a dus în CSI și tot așa mai departe. Din mai bine spre mai bine. A venit Lucinski și s-a pornit șmecheriile. S-au pornit tot felul de, poate așa, poate invers. Însă, capac la toate, Voronin a încercat să pui dictatura lui, însă capac la toate le-a pus Dodon. Și până la urmă, dacă facem o analiză, dar o analiză cu cifre, o analiză politic, o analiză cu creștere socială, culturală, vom vedea contribuția președintelui foarte, foarte neesențială în aceste procese. Domnule profesor, dar nu cumva situația pe care o doriți dumneavoastră a fost reprezentată de cei doi președinți pe care nu-i pomeniți? Nu l-ați pomenit pe Timofti deloc, rața mută, dar nu-i pomeniți pe cei doi interimari care erau... Pe cei doi interimari care erau speakeri de parlament și cumulau funcția de președinte, Ghimpu cu Lupu. Nu e exact ceea ce vă doriți dumneavoastră? Deci, în principiu, eu nu știu dacă Ghimpu a fost și speaker și președinte. Pare mi se că în perioada aceea el din speaker a ajuns președinte, cineva i-a luat locul în Parlament. Dar în principiu situația care a fost atunci, eu cred că Republica Moldova n-a fost mai proastă decât cu 4 ani de dodonism. Am înțeles. Mulțumesc pentru explicație. Să-și termine acum gândul și Silviu, dacă are sunet. Eu tot în continuare cred opinia mea, iarăși că Partidul Verde din Republica Moldova cumva trebuie să implice în lupta pentru prezidențiale, dacă nu cu candidat propriu, măcar într-o alianță, pentru că acum trebuie mers pe formula actuală. Propunerea aceasta e de viitor, după ce ajungem la acea stare în care oamenii sunt chemați la un referendum pentru, sau un parlament, cum spuneți noastră, că se va putea schimba formula de instituție prezidențială, să desfințeze sau... E foarte important ca președintele să ajungă pre-european, unul dintre propus de partidele pre-europene, pentru că vedeți ce greu se merge când ai un președinte care are alte interese. Parlamentul este cum este, președintele o instituție care cumva e destul de prestativă în Republica Moldova, și aici dacă nu se reușește schimbarea cu o persoană care să aibă altă viziune, spunând altceva, lumea v-a spus totuși, și noi susținem la București, de exemplu, avem un proiect pe care îl susținem cu desfințarea sectoarelor și efectiv, adică și a primarilor și a consilierilor, să devină regiunea București-Ilvo metropolitană, dar noi intrăm în alegeri pe formula actuală, candidăm, ne punem primarii, explicăm de ce facem lucrul ăsta. Nu putem să spunem, nu intrăm în alegeri pentru că noi vrem decât primar și nu avem decât candidat poate la primarul general și la consiliul general. Nu este bine. Noi chiar dacă vrem să obținem niște lucruri, le susținem intrând în luptă și în, acolo și mergând în pozițiile respective ca să putem face schimbarea. Și asta era ideea,
opinia mea despre... Silviu, Silviu, eu n-am spus că noi nu vom intra în alegeri. Eu n-am zis lucrul ăsta. Noi vom merge în alegeri. Însă alegeri vom promova ideea desființării instituției președintelui după eventualele alegeri. Acum e mai clar. Acum este mai clar. Dacă intrați în alegeri, asta e foarte bine. Că asta e cel mai important, să intrăm în alegeri. Și să candidăm și să și câștigăm. Da. E mai greu, dar putem să reușim. Dacă câștigăm cauza. Putem. Trebuie să câștigăm cauza. Da, eu zic că Verzi ar putea face o figură frumoasă la următoarele alegeri. Eu am o dorință ca Partidul Verde din Republica Moldova să fie mai activ și să meargă către tineret, fiindcă chiar este nevoie de el, nu știu cum putem face și eu, unul ca și unionist din Partidul Verde, eu nu vorbesc aici nume personal, vă sunt alături și mai cred încă o chestie, un ideal, într-un ideal, că următorul proiect de țară trebuie să fie unirea. Și dacă tot am vorbit de desfințări de primari, apropo de acest proiect de țară, trebuie să desfințăm și granița de la Prut într-un fel sau altul, fiindcă în România, românii din Republica Moldova își pot găsi loc de muncă mai bine plătit și împreună putem face posibil ca produsele din Republica Moldova să fie vândute în proporție covârșitoare în România la un preț mai bun și să nu meargă hăt departe la Moscova ca să vândă, eu știu, 3 sticle de vin. Mai bine le vinde la București, la Cluj sau așa mai departe, dând doar un exemplu. Și în acest proiect ne ajută și proiectul Verzilor Europeni și, așa cum a zis și Dumitru acum jumătate de oră, trebuie să gândim pragmatic și pe proiecte concrete, adică infrastructură, iată, partea asta sanitară cu COVID-ul trebuie dezvoltată. Sunt multe, foarte multe proiecte frumoase. Și eu am închei pledoria mea pentru o mai multă colaborare și mai desă colaborare și vă urez multă sănătate și să auzim numai de bine și să ne revedem cât mai curând posibil. Da, mulțumesc, Gabi. Domnul Dumbrăveanu, dacă vrea o concluzie, după care îl lăsăm pe Victor Timuș ultimul, parcă așa am convenit. Eu cred că perspectiva este foarte, foarte nebuloasă, dar este foarte, poate fi până la urmă limpezită numai prin colaborarea noastră și prin eforturile noastre comune. Numai prin eforturi comune și prin fapte concrete. Asta este și să ne vedem cu bine și să ne auzim cu bine și în alte emisiuni. Și domnul veteran de la Nistru, vă rog, dacă ați pornit microfonul sau dacă îl porniți acum, ce speranțe, ce așteptări aveți de la viitor? Eu nu sunt așa de mare politic, puțin înțeleg, eu sunt om simplu de rând. Eu văd, cum v-am spus, eu văd ieșirea țării din situația asta, generația nouă. Generația care n-a fost educată de comuniști, de sovietici, de tot, n-au trecut, care n-au fost pionieri, consumăliști, care nu știau idei de Lenin, de toate ideile acestea. Am nădejde între aceea că cineva se află în Europa acum și e patriot și are idei cum ar putea scoate țara din impas. Cum am mai spus, aici au rămas în țara aceasta noastră puțini oameni capabili care ar putea să o ducă, să o conducă. Că au rămas așa care nu au fost la școală, sunt neamuri, cu mătri, nănaș, cum este și același Filipov, care vedea cărligi în magazin, dar acum era bișnițar și acum a devenit-o președinte de raion. Vă achipuiți cum ne cărmuiește pe noi un om care chiar ieri sta la un magazin în orașul Dubăsari, acolo, la dânși la separatiști, și vede cărligi,
șurub, șurubul diferite minuni. Dar el e rudă cu Domnul Dadon. Și atunci când a să schimbi cu matrizmul acesta, noi să mergem la alegere, să alegem, să ne facem, clarul ca să ne facem impresii, să ne facem părerile fiecare și totuși ne trebuie un președinte. Eu dumneavoastră vă mulțumesc că nu ne lăsați în voia soarte, că noi nu suntem singuri cu problema noastră, ne-ați găsit, conversăm, vorbim, avem cui ne spune durerile. Noi avem de gând să facem proteste ca să ne mai întâlnim, să vorbim. Lasă toată Europa să știe că au mai rămas patrioți care nu suntem de KGB, de toate minunile acestea, de Dodon, de toate structurile acestea. Eu am spus la băieți și spun și la toată lumea, noi în 92 ne-am dus să murim la război. Nu am murit, Dumnezeu ne-a dat răgaz, au mai trecut 28 de ani, mai avem zile și chiar dacă mâine trebuie iară de făcut fapte eroice, noi am să le facem. Mulțumesc foarte mult. Mircea Șoima comentează, bravo domnul Timu, și așa este, până la urmă trebuie ca oamenii să simtă că îi apără și pe ei cineva, nu cu arma, dar prin politici inteligenți să rezolve problemele din zonă, toată stima. Și tot de la Nistru comentează Dmitrie Capriș, sunt din Dubăsarii Vechi, s-a situat pe malul Nistrului, e jale cu bătrânul Nistru, când e secetă îl trec în picioare, în unele locuri, pe când stabil avea 9 metri adâncime, nu mai sunt scoicele pe care le-am apucat în copilărie, uneltele electrice își fac treaba, când inspecția ecologică doarme. Stimați domni activiști, ecologiști sau doar cetățeni, mulțumesc foarte mult pentru participare la această emisiune, iată, am vorbit ca niciodată mai mult decât alte dăți, pentru că au fost teme importante și pentru mine, care sunt de origine basarabian, și pentru cei care au rămas acolo în Basarabia sau dincolo de Nistru chiar, și pentru noi cei care suntem de aici, din România sau din diaspora românească. Atât de aici, de la București, ne revedem în zilele următoare, luni, miercuri și vineri seara de la ora 7. La revedere! La revedere! La revedere.